Bine ați venit în Averești! Vă invit să descoperim împreună povestea domeniilor Averești, cel mai mare producător de busuioacă și de zghihară din România. O să descoperim de ce zghihara de aici, busuioaca de aici, este cea mai bună din România. O să descoperim povești, struguri, soiuri, oameni și, de ce nu, și câteva secrete. Haideți cu mine! Bine ai venit, Marinela! Bine ne bucurăm să fii aici! Claudiu? Haideți să-ți arăt una din cele mai moderne crame din România și Europa. Abia aștept! V-am promis că o să descoperim și secrete și povești, dar uite că am ajuns să atingem, să savurăm, poate chiar și să degustăm puțin și din istoria domeniilor Averești. Crina, suntem într-o vinotecă senzațională, cel puțin spus. Câte sticle sunt prezente aici și care este cea mai veche sticlă pe care o aveți voi în vinotecă? Aici avem sticle din fiecare an. În fiecare an punem câteva sticle deoparte în memoria primului inginer de aici, în efort. Avem ani mai vechi și avem inclusiv din 80 și vinuri. Uite, o să-ți arăt că tot am vorbit de zghihară. Asta este o zghihară din 2001. Wow! Din vechile etichete moștenite. Și simbolul de atunci era chiar Conacul. imaginea conacului. Da. Eu aș vrea neapărat să o arătăm celor care ne urmăresc și care sunt curioși. E o piesă de istorie. Totul este acoperit de mucegai nobil și acesta ne ajută să păstrăm foarte bine vinurile. Biruitorul Ștefan cel Mare l-a prețuit precum sabia și hotarul Moldovei. Vă invităm pe drumurile viei și vinului din Podgoria Huș să poposiți la Averești, unde zghihara dă vinul cel mai bun din partea locului. Acum am înțeles de ce atât zghihară, zghihară, zghihară. Pe bună dreptate, uite, aici e și o promisiune făcută cu mult timp în urmă. O promisiune pe care vrem să o onorăm și în ziua de azi și în viitor. Ziceai de... Să-l luăm pe Claudiu, Da. să ne desfacă o zghihară din 89. Da, 1989, zghihară de Huș, cultivată la Averești. Deci este un vin o sticlă de vin pe care, după cum vedeți, este acoperită de Cladosporum celare, mucegaiul de pivniță. O analizăm, deci vinul este curat, fără depunere. Dopul nu este scurs, deci este ok. Deci putem să o încercăm, să o desfacem pentru a degusta acest vin. Wow! Ok. Deci chiar dacă este perfect, este bun. Poți să-l iau un pic? Da, trebuie să luăm pahare. Eu mă Aducem pahare. Exact. Deci, datorită acidității pe care au avut-o, deci la momentul tragerii, acest vin a avut aciditate de 11 zghihara. Aciditate destul de ridicată, ceea ce a făcut ca el să se mențină foarte bine în sticlă și încă la ora actuală se află pe vârf, deci încă nu a început să coboare. Mamă, ce culoare! Uite, vezi o zghihară, ce bine, încă se vede ce bine se simte aciditatea. Culoarea verzuie, deci asta dă impresia de ce se vede că încă mai are aciditate, vezi, culoarea încă nu avea, verzuie a rămas în pahar. Uite mirosul. Pe ce frumos miros. Nu avem un scaun de Uite ce frumos. Vezi ce frumos, ce învechire corectă. extraordinar. Deci el încă se află pe curba de crescendo, deci nu a ajuns nici chiar pe mijloc.
descins în crescendo, incredibil o zghihară. Deci, mă repet din nou, aciditatea a făcut ca acest vin să mențină foarte bine în sticlă, la lung, și încă mai trăiește, este viu. Verdele încă mai există. Deci păcat că nu se poate transmite mirosul prin intermediul imaginilor. Deci este senzațional. Le-ai și gustat? Da. Foarte bun. Foarte bun. Eu nu mai am gustat ursul miros. Acest vin a trecut prin butoi de lemn. În 89 nu erau baricuri, erau butoaie de stejar, erau budane de 5.000 de litri. Un an de zile maturare la budan, la stejar. Ulterior, maturarea în vinotecă în sticlă. Deci, Câte sticle aveți aici? aceea, pe zona de maturare, de vinotecă de la Averești, avem 25.000 de sticle. Ați închis bine ușile aici peste... Închis bine ușile. Adică a fost început la vinoteca de la Averești ca o vinotecă mai mult în scop științific, pentru degustare comparativă și mai puțin ca o vinotecă comercială. Dar faptul că s-au pus în fiecare an un număr de sticle și putem vedea potențialul vinurilor de Averești. Practic asta am și vrut să vedem, potențialul vinurilor de Averești la învechire și ne dăm seama că totuși există un potențial foarte bun în învechirea vinurilor de Averești. Aciditatea destul de ridicată a vinurilor de Averești face ca aceste vinuri să păstreze mult mai ok și mai lung. Are o culoare ca și aurul lichid. Adică e, uite, atât de strălucitor, atât de luminos. Frumos, frumos. Nu, este un vin, o învechire foarte, foarte corectă. Deci și în vinurile românești pot învechi foarte bine, foarte frumos și la lung și pot fi. Asta încă o dată de notă ceea ce faci tu. Mulțumesc, Claudiu. Știi ce mă gândeam? Mă gândeam la expresia unui străin care ar gusta sau va gusta sau care gustă această zghihară, spre exemplu. Și mă gândeam cât de dificil sau de greu este să duci această sau o asemenea zghihară într-o altă țară sau în un alt continent, pentru că aici ar trebui gustată zghihara asta. Cu cât călătorește, poate să-și piardă din anumite proprietăți sau caracteristici. Și faptul că aveți planuri de viitor pentru a aduce aici nu doar iubitorii, dar și viitorii iubitori de vinuri, este ceea ce ne va asigura succesul pe termen lung pentru vinurile românești.